Pe asemenea ceață, fără glasul trâmbiții, n-am fi nimerit aici. Din pricina negurii s-ar putea ca păgânii să stea pe loc sau să pornească pe alt drum. Tocmai de aceea v-am chemat. Trebuie să facem din negura de afară încă un prieten al nostru. Pe asemenea vreme, trebuie să-i atragem pe otomani cu orice preț dincoace de pod. Parcă a spus careva că fără glasul trâmbiței n-ar fi nimerit la cort. Ce-ar fi ca odată cu tunurile să sune din fundul luncii și trâmbițele oastei? Și buciumele și darabanele. Dușmanul o să creadă că noi suntem acolo și o să dea navală. Atunci noi cu grosul oastei o să-l lovim pe Soliman în coastă. Iar trâmbițașii se vor retrage fără grijă dincolo de pod. Soliman o să cadă în capcană, măria ta. Spune-mi, comise Manole, n-ai putea îndeplini domnia ta această slujbă? Adică să iei conducerea trâmbițașilor și să te strecori prin râpă până la pod. Pentru ani în care mă aflu, trebuie să mă mulțumesc și cu o slujbă mai ușoară, măria ta. Îți mulțumesc, comise. Atunci, apropiați-vă. Schimbăm planul nostru de luptă. Tunurile nu vor deschide de astă dată bătălie. Vom porunci ca ele să tragă numai după ce grosul oștirii otomane va trece dincolo de pod. Atunci, din spatele păgânilor, vor da glas și darabanele și trâmbițele comisului Manole. Păgânii, crezând că lupta abia începe, se vor întoarce spre pod și spre mlaștină. Când se vor îmbulzi, vom da năval asupra lor cu oastea cea mare din dealul Mirenilor. Stăpâne, am dat poruncă inițiorul să oprească. Înaintarea noastră poate fi cu primejde pe asemenea ceață. Care ne poate fi și de folos, Piri Beg. Ce spune viteazul Hasan Beg? Adevărat ai grei, stăpâne. Numai pe o negură ca asta, spahii mei o să poată pătrunde în mijlocul gheaurilor fără a putea fi văzuți. Prea înălțate, oștenii nu-i ved în această pâclă un semn și o ocrotire de la Allah. Pornim mai departe! Spahii să meargă în față cu mare grijă! Ilerii! Tunurile asupra podului.